început printr-un gest profund personal care n-a avut nicio fărâmă de profesional în el, și anume faptul că am stins acea ultimă țigară, m-am simțit bine, m-am bucurat că, uite, nu vine să cred că mi se întâmplă chestia asta și nu e atât de greu cum se vaită lumea și e chiar frumos și minunat. Și din momentul ăla cumva a început așa o creștere în mine cumva. E foarte greu de explicat fără să pari arogant când o faci, dar pentru că pentru foarte mulți oameni lăsatul de fumat are de-a face cu sănătatea, cu banii, cu exemplul dat celor din jur, ceea ce sigur și astea sunt lucruri importante. Dar dacă stai un pic și ești sincer cu tine însuți și te uiți un pic la evoluția ta din momentul în care ai stins ultima țigară, îți dai seama că ai crescut foarte mult în tine. Și din momentul ăla a început așa o serie de evenimente în viața mea profesională în care parcă toate vechile structuri începeau să se clatine și să se dărâme odată cu stingerea acelei ultime țigări. Lucram în publicitate și unul dintre marile defecte pe care le-am avut când am lucrat acolo, acum nu știu, poate așa a și fost conjunctura, a fost mereu să mă uit în ograda altuia. Eram cumva și obligați, te obligă meseria să te uiți în ograda altuia, să vezi ce se face, ce idei au mai apărut, să fii la curent cu noutățile, cine ce-a mai făcut, ce campanie, etc. Dar cumva chestia asta ți intră pe sub piele și de unde ideal ar fi să fii motivat pozitiv, ajunge la un moment dat să te roadă și de la competiție frumoasă până la invidie nu e decât un pas. Chestia asta s-a întâmplat la o lună, două, după ce mă lăsasem de fumat. Nu mai vroiam să mai vorbesc, să mai știu, să mai evaluările lui X, lui Y, nu m-a mai interesat nimic. Nu știu, coincidență sau nu, repet, eu o pun pe seama acelui mic, dar important eveniment în viața mea, faptul că am început să cresc și faptul că am intrat în contact cu metoda asta, care ulterior m-a și făcut să schimb acasul fundamental. Metoda asta te pune pe gânduri foarte mult, îți face lumină în cap bine de tot. Marele merit al metodei este că te face să gândești și să-ți pui întrebări, să pui totul la îndoială. Și uite, pornind de la pusul ăsta la îndoială, am continuat să o fac și în alte zone din viață. Și să mă întreb dacă chiar contează pentru mine ce face X și Y, dacă mă ajută în vreun fel, dacă mă ajută să cresc, dacă îmi face bine. Și am început să constat că nu îmi făcea foarte bine și că viața mea era foarte marcată de experiențele celor din jur și mai puțin de experiențele mele. Și uite așa, încet, încet, asta spun că a fost un proces de dezvoltare personală, nu de lăsat de fumat. A fost mult mai mult de atât. Sigur că în paralel mi-a venit și ideea de a deschide această clinică, văzând că nu există o clinică Allen Carr în România. Totul a pornit, de fapt, din dorința de a da binele mai departe, o treabă pe care foarte mulți dintre cei care se lasă cu metoda Allen Carr o simt. Anume, simt că li s-a făcut un bine extraordinar și vor să-l dea mai departe. Așa a început o discuție foarte lungă cu cei de la Londra. Interviul de recrutare durează, mai ales într-un teritoriu nou, nereprezentat, durează luni de zile, cazul meu a durat 5 luni, până când și-au dat ok-ul. Și în tot timpul ăsta simțeam că se schimbă ceva fundamental în mine, că sigur eram ok și mulțumită cu jobul pe care îl aveam și recunoscătoare, dorisem foarte mult timp să lucrez în publicitate, a fost un vis de-al meu din facultate. Dar, pe de altă parte, simțeam că urmează să se întâmple ceva și să se schimbe și e foarte bizar. E, dacă vrei, un sentiment similar îl trăiesc de multe ori fumătorii în timpul sesiunilor, când sunt în pauze și, deși fumează o țigară în momentul ăla, simt că sfârșitul se apropie foarte repede și că o să pună punct în curând fumatului și se simt foarte ok. E o situație paradoxală. Dar cam așa a fost și cu mine. Deși în continuare veneam la serviciu și munceam de la 10 la 7, regulamentar, simțeam că o să se schimbe ceva
cât de curând. Și că pornind pe drumul ăsta al terapiei antifumat, fiind și singura persoană din țară care face treaba asta, singurul terapeut format în metoda Allen Carr, normal că lucrurile aveau să se schimbe, dar nu știam cât. Toți terapeuții Allen Carr, indiferent că sunt singuri într-un teritoriu, indiferent că sunt clinici cu 10 de angajați de terapeuți, toți avem fir roșu direct cu Londra. Și vorbim între noi, comunicăm o dată pe an, ne întâlnim cu toții la Londra, la conferința terapeuților Allen Carr. Între noi e un schimb permanent de idei și de noutăți și de cazuri și de feedback-uri și metoda, chit că esențial a rămas aceeași din secunda în care a gândit-o Allen Carr, dar pe aici, pe acolo, este un organism viu care se mai modifică. Fiecare terapeut vine cu experiența proprie în povestea asta. Și chiar dacă uneori poate să fie un job foarte singuratic, mai ales dacă ești singur într-un teritoriu, e suficient să deschid calculatorul și să intru pe forumul nostru și să vorbesc cu câțiva oameni și e ca și cum ar fi în camera ailaltă. Lăsatul de fumat în sine este un eveniment brusc. O singură dată stinge acea ultimă țigară și aia a fost. Da, până la evenimentul ăsta, cu un oarecare grad de unicitate, sperăm, da? Există un proces decizional pe care oamenii îl parcurg, pe care toată lumea îl parcurge, din secunda în care spune pentru prima oară în viața lui vreau să mă las de fumat și până în momentul în care stinge acea țigară, pot să treacă ani. E un proces cu un dute vino îngrozitor de frustrant, un pas înainte, doi înapoi, cam așa e. Și într-adevăr, în procesul ăsta decizional, omul este singur. Da? Nu mai are pe altcineva. Sigur că fiecare fumător știe foarte bine cât zgomot de fond a trebuit să îndure până să ia acea decizie, gata, astăzi mă las de fumat. Din secunda în care stinge acea ultimă țigară, el intră într-un proces de readaptare la viața de nefumător, la normalitate, de fapt, că ne-am născut nefumători, esențial, nu? Și în acel proces, oamenii au un ghid, mă au pe mine, nu mai sunt singuri. Și sigur că fiind un lucru pe care îl fac la un nivel profund personal și intim chiar, eu nu pot trăi în locul lor perioada de după, nimeni nu poate. Fiecare și-o trăiește. Dar ideea e că într-un fel o trăiești când ești singur și nu ai niciun fel de ghidaj și orbecăi prin întuneric și ești înspăimântat de tot felul de povești horror care ți s-au spus. Și alta e când ai pe cineva lângă tine care știe cu ce se mănâncă treaba asta, îți arată realitatea, îți aprinde becurile mari, astfel încât să nu te pierzi singur prin tunelul ăla. Viața unui fumător este prinsă între foarte multe lucruri care se contrazic. Vreau să fumez, dar vreau să mă las totodată. Vin oameni care povestesc așa că nu-mi place să fumez, dar îmi place să fiu fumător. Două lucruri care sunt diferite, nu? Ambivalența asta este caracteristică tuturor fumătorilor, deci nu mă surprinde, operez cu ea în fiecare sesiune. Iar apropo de plăcerea de a fuma, toți fumătorii spun că le place să fumeze. Asta este unul dintre marile mituri pe care îl spulberăm în sesiune. Nu ne place de fapt să fumăm. Nici măcar celor cărora li se pare că le place cel mai mult din lume, cumva glumesc și spun, fiecare fumător zice, mie chiar îmi place să fumez, de parcă celorlalți nu le-ar plăcea, ar fuma din obligație, că le e jenă să nu scadă vânzările la companiile de tutun. Nu! Toți credem chestia asta. De fapt, e o mega iluzie la mijloc, pe care o explicăm în sesiune și care nu are nimic de a face cu plăcerea simțurilor. Simțurile, de fapt, sunt cele mai lezate când vine vorba de fumat, cum ai spus și tu. Într-un fel, receptăm plăcerea gustului unei prăjituri sau, nu știu, și într-un fel
ceva la care se poate discuta foarte mult, mereu când le intre pe fumători. Ne place gustul țigării? Hai să ne gândim. Mereu avem amendamente. Da, dar dacă e însoțită de, dacă e cumva, dacă... Niciodată nu e ceva foarte sigur și unanim acceptat. Da? Deci punem la îndoială foarte multe lucruri, dar plăcerea fumatului este unul dintre ele. Și uite așa, oamenii ajung să-și dea seama că de fapt nu e plăcerea autentică, e altceva la mijloc. E o creștere foarte lentă, însă este acea creștere organică pe care și-o dorește orice business. Că această creștere organică vine cu foarte multă răbdare la pachet. Este de altfel parcursul tuturor clinicilor din lume. Toate clinicile Allen Carr din lume au avut cam aceeași poveste, pentru că, în general, cei care au pornit clinicile, dacă nu cumva în toate cazurile, au fost foști fumători care și-au dorit foarte mult să dea binele mai departe. Și atunci când au văzut că nu există clinică în teritoriul lor, au făcut demersurile ca să deschidă o clinică. Și atunci, de fapt, în spatele unei clinici se află un om care este poate mai curând terapeut decât o minte de business foarte aplicată. Sigur că sunt și cazuri în care aceste două calități s-au reunit într-o singură persoană și acolo se vede foarte bine treaba asta. Dar toată lumea asta mi-a povestit înainte să încep. Trebuie să ai răbdare pentru că o să crească, dar o să crească lent, însă o să crească frumos. Și acum, la 3 ani de la primele sesiuni, la începutul sesiunii le ofer participanților un chestionar. Și una dintre întrebări este: cum ați auzit de noi? Da? Simplu. Și le dau câteva variante de răspuns, tocmai ca să am un pic o măsură a awareness-ului, ca să zic așa, tocmai pentru că nu investesc bani în publicitate decât minimal pe rețele de socializare și atât. E important să știu. Și nimic nu mă bucură mai tare decât să văd că se bifează. În fiecare sesiune sunt cel puțin 2-3 persoane care bifează la recomandarea cuiva care a venit în sesiune. Și chestia asta pentru mine e fenomenală. Adică e clar că ce fac are valoare, e clar că oamenii au fost mulțumiți de ce au primit aici și au dat mai departe. Ori afacerile care cresc așa, chit că durează mult până cresc, dar cred că e o creștere cea mai frumoasă creștere posibilă. Astea sunt coșurile, celebrele coșuri cu țigări. La finalul sesiunii avem acest ritual în care, după ultima țigară, cine dorește să le arunce așa într-un gest simbolic, să se lege foarte clar de țigări, poate să o facă. Și de-a lungul timpului am avut și oameni care au venit și care aveau o adicție de nicotină continuată după ce s-au lăsat de fumat, continuată cu gumele de mestecat cu nicotină. Până la urmă, noi ce facem aici, noi nu doar lăsăm omul de fumat, ca să zic așa. Noi le liberăm dintr-o adicție foarte puternică, atât fizică cât și psihică. Și despre asta e vorba. Noi propovăduim libertatea, nu lăsatul de fumat, musai. Că-s două chestii care, mă rog, sunt un piculeț diferite. Sigur că toată lumea vorbește despre fumat, despre antifumat, asta e trendul, dar libertatea înseamnă să fii liber de orice. Pentru că uneori lucrurile se înțeleg la nivel rațional, dar nu se acceptă la nivel emoțional. Adică, spre exemplu, uite, apropo de dependența de nicotină, toată lumea știe că nicotina dă dependență, că țigările sunt adictive, etc. Dar de nenumărate ori am avut în sesiune oameni care mi-au mărturisit cu jumătate de glas că, deși ei știu că da, dă dependență de nicotină, ei nu cred despre ei înșiși că sunt cu adevărat dependenți. Asta este cel mai mare pericol al acestei capcane, și anume faptul că nu simțim dependența așa cum o simte un dependent de heroină sau de cocaină sau de pastile sau nu știu eu ce altceva, unde în acele cazuri dependența este profund fiziologică și omul chiar știe când intră în sevraj.
Ei bine, la fumători treaba este foarte subtilă și fină și nu se simte. Și atunci fumătorul trăiește în permanență iluzia că fumează de plăcere, că are un tabiet, că îl ajută să gestioneze nervi, mă știu ce, care toate sunt niște iluzii și niște prostii. Da? De fapt, în subsidiar este o adicție foarte, foarte subtilă care te face să-ți iei doza ca la orice alt drog, cu o frecvență, o periodicitate, o anumită dimensiune în funcție de toleranța pe care o are corpul tău și cu asta poate. Un alt motiv este că vor să testeze, să vadă dacă le mai place sau le-ar mai plăcea după un timp, ce gust mai are, fără să accepte până la capăt că fumatul nu are nimic de a face cu nicio legătură cu gustul sau cu mirosul sau nu este o experiență senzorială, este o porcărie. Nu, este cu totul și cu totul altceva. Și un lucru pe care nu-l cred sau nu-l știu oamenii este că dependența se instalează de la primul fum. Pe vremuri era suficient o țigară întreagă, asta înseamnă 10-20 de fumuri, ca să se instaleze mecanismul de adicție. Acum este suficient un fum. Adică, într-atât sunt de adictive chestiuni. Dar pentru că nu ai niciun fel de sevraj și nu te tăvălești în timp, habar n-ai. Și uite așa, fumătorul trage o țigară după un an după ce s-a lăsat de fumat și are exact senzația sau, vă rog, credința, convingerea care a avut-o la 15 ani când s-a apucat. Păi da, uite, nu s-a întâmplat nimic. Ba da, s-a întâmplat doar că nu știi. Nu ne jucam cu drogurile. E simplu, adică ori el ai, ori bălaie. Nu se poate linie de mijloc. Asta este o altă convingere cu care luptăm foarte aprig aici în sesiuni, să o înlăturăm, și anume faptul că ai putea cumva să controlezi fumatul. Dacă ai reușit să te controlezi suficient de mult încât să devii și tu un fumător ocazional, în condițiile în care pe tine organismul te duce la un pachet pe zi. Nu se poate. Nu te joci cu drogurile, adică e un drog, asta trebuie în primul și în primul rând acceptat. Nu este doar o țigară, este o doză de drog. Și e cumplit, adică cu atât mai dificil este cât este un drog legal și super promovat.